Salutare lume, eu sunt Dan, vom face un episod de Brawl Stars. N-am mai pus destul de mult timp acest jocule și precum vedeți, astăzi este ziua în care s-a pus Brawl Stars-ul. Nu vreau să fac asta, că sunt să las pentru că v-ați spus deja alții întrebări și am făcut acest opening foarte mare pentru voi. Ok, poate ne pică și o legendară, poate ar trebui să aștept ca să se bage nou, așa că e super rar. Trebuie să e super rar, că ați spus acolo, că am fost și eu. Așa. Ok, haideți să ne gesturile și acesta este episodul, că nu vreau să fac episoade așa de lungi, că na. Totuși, episodul mai lung, dar nu știu că n-o să fie noi Brawler. Ok, hai să mergem la treabă. Nu știu. Nu de astea. Nu știu care e șansele să-mi fixe. O care cacao, să zice. Cât bani? Ia stați. Să vedeți și voi ce șansă am eu la legendar, adică una să vedeți. Zero 12, așa o aveam și înainte, nu mi-a crescut deloc șansa. Deci exact am investiția de am căpărat. Hai să pice din ultimul. O alesus, mi-a dat două altele. Mersi. Am o și pe tichet. Hai da un match. Așa, la 10. Te rog, nu mă da big game, că am dat odată să fiu big game, că să mă joacă să, adică. Și m-a dat big game și eu nu vreau big game cu Dynamite. Că-i nașpa și m-am lăsat. Mi-a dat-o, două cutii. Tare. Ok, hai. Crow, ăsta e match easy. Ce mă, nu are cum să fie de acolo. Ai, uite. Wow, te câte să dau la predila așa. Da, dacă câștigă ce ori mă fac direct pe video. Eu când au văzut-o pe Shelly, direct este în cealaltă parte. Băi, nu-mi dau voie să duci Georgioar la big, ok? O să iau o pe la na, totuși, nu chiar așa de pe fi la big. Hei, watch out! Să fim direct cu smart. Nu știu de dracu se duce. Dacă o prindea, vrem cu ăla la noi cu așa cu frumoasă. Bă, rușine să-mi fie dacă ne faci cioară. Rușine să ne fie, de fapt. Că dacă eram doar, se făcea că fac când se lege. Pentru că ținea viață. Chiar că acolo ține, mai moral de tot. Ne, așa, că l-am continuat. Ăsta e mică. Cam satorul ăla pe plus. Ce ce mi-a făcut la ultima? 2000 plus. 100 plus. Mă mai bine că am făcut rost de etichete, deoarece nu. Ne-am vins cioara! Bă, cioara! Cum ne-am vins, mă, cioara? Doamne de viața mea, ne-am vins cioara! 2,2, bă, ne-am vins cioara! Nu, mai e nimica. Măcar ne-a crescut și mie și așa de legendar. Ok. Să luăm singura legendară pe care o am.
Ok, asta a fost episodul, vă pup, sper să fac rost foarte rapid de noul brawler, că vreau să testez, că am văzut că e foarte OP, așa, și ați văzut, în aprilie vor fi update-uri foarte mișto, cu skin-uri foarte mișto și un brawler care nu l-am înțeles așa de bine. Oricum, știu că nu sunteți la școală deoarece este asta cu coronavirus, este un virus foarte puternic, dar nu ca la noi copii, pentru că noi, cum ar fi la mașini, motorul bunicului este mai așa și așa și la noi este puternic, știi? Ok, asta a fost episodul, vă pup, la revedere!